miluiește-ne pre noi. Fraților, întăriți-vă în Domnul. Aliluia, aliluia, aliluia. Cel care s-a coborât din cer, Fiul omului, care este în cer. Mărire ție, Doamne, mărire ție, mărire, să-i miluiască pe dâncii. Doamne, miluiește! Te la 10, da? 10, da. Ar fi 8 și cu 10, 18. Unde mai sunt mese? Trebuie o masă. Dar bine, dacă era și acolo și aici. Acum ne desfacem sau nu? Această vedere duhovnicească are două elemente. Primul element este acesta. Eu, Părintele Dan, sunt cel mai păcătos. Nu este altul mai păcătos ca mine. Și asta mă ajută să nu mă compar cu nimeni. Primul lucru, cel mai păcătos, așa cum zicea și Sfântul Apostol Pavel. Primul element. Al doilea element al vederii duhovnicești este acesta. Domnul Dumnezeul meu este mult milostiv, iertător și îndelung răbdător. Aceste două laturi și elemente îmi sunt îndeajuns în viața mea de zi, de cu zi, de preot, de tată, de prieten, de duhovnic, ca să îmi asigure mântuirea, nu doar a mea, ci și a dumneavoastră tuturor. Dar aceasta vă adresez și dumneavoastră să o aveți mereu, în fiecare zi. Sunt cel mai păcătos. Mai mare ca altul nu este. Dar Domnul Dumnezeul meu este mult milostiv, iubitor și îndelung răbdător. Ai nevoie de ajutor? Păi, acum mă gândesc ce să fie. Aveți nevoie de ajutor? Sofia! Haide! În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și
și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pre noi în ispită, și ne izbăvește de cel viclean. Ca Ta este împărăția, puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, binecuvintează mâncarea aceasta, prăjiturile și pe noi, robii Tăi, că Tu, Doamne, ești Cel ce binecuvintești și sfințești toate câte sunt, și Ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. La mulți ani, poftă mare! Să nu mâncați tot, da? Până unde să mă duc cu el. Aici îmi vine ușă și după aia îmi vine cu continuare la zi. 1,6 m, Îți rămâne rămâne 90 16, și 8 ceva. și 8. Îți rămâne dinții care Da. să faci la ușă, știi? Da, 8 da, și da, 8. da. Păi aduce centimetri. Ce aici? Ce aia, tati? Nu, Ionuț. Acolo le pui. Hai să iau tornul. Ia, țin un pic de lemn să nu vine peste. Nu, trebuie să mai am unul acolo. Da, să cam aduce unul aici. Așa, știi ce aș vrea Deci să ăla văd? este centrul la Centrul la grindă. la grindă. 400 plus 7250, 50 plus 400. Ok, 8050.